oameni buni, eu sunt aici chiar cu golfulețul ăsta și în episodul de azi, după cum vedeți de la titlu, am făcut mici upgrade-uri la el. Și dacă veniți mai aproape, o să vi le arăt. Ia uitați cum se ridică aici, fain frumos, monstruozitatea asta de filtru sport care nu e stoc. Un filtru foarte minunat, părerea mea, care schimbă efectiv toată mașina asta. Deci, dacă ne uităm foarte bine pe el, avem carbon, oameni buni. Pentru prețul de 250 lei, o să vă pun prețul de la filtru în descriere. Aici am improvizat eu cu puțină sârmă, deoarece, nu știu dacă se poate da pe aici, am niște șuruburi care ar fi trebuit să țină treaba asta și au pocnit de aici, au sărit. Dar chestia asta nu prea contează, fiindcă aici îl ține. L-am prins foarte bine de admisie, m-am chinuit o grămadă, deci o grămadă m-am chinuit ca să-l prind de admisie. Dar a funcționat și acum, din păcate, o să trebuia să schimb admisia, clapeta de accelerație, deoarece îmi cam face probleme, dar nu este o problemă prea mare, numai că nu o să-l pun înapoi. Dar oricum, haideți să vă arăt puțin cum se turează mașina după această modificare și după asta o să vă explic ce și cum am câștigat, ce și cum am pierdut cu această modificare. Deci, haideți să-i dăm drumul. Deci avem acum șoferul care e pus aici să vă arate puțin cum merge acest filtru. Bate și vântul, da, imediat o să ne mutăm în mașină. Vedeți, tamponul ăsta l-am futut de tura trecută, dar nu contează. Și da, asta ne interesa, sunetul de la motor. Ia, dă-i puțin. Deci, mortal, nu vreți să vă imaginați cum se aude din mers. Deci, e total altă chestie. Dar, să vedem, poate putem să tragem câteva cadre cu ea din mers. O să o ducem pe drumul ăsta. Și, da, ați văzut, deci e criminal. Nu știu, părerea mea, se aude mult prea tare și mult prea bine. Ok, și după ce ați văzut sunetul ăla din sarcină, oameni buni, trebuie să vorbim clar și despre dezavantaje. Deci, dezavantaje când îți pui filtru sport, cum mi l-am pus eu pe un Golfuleț 4, e că nu prea ai loc să-i faci cold air intake. Băi, sincer, aici aerul e destul de rece, deci din partea asta unde intră, vedeți, are brizurile astea de la far, mai intră foarte puțin aer pe aici, ar merge, ai și de jos puțin clearance ca să-i aducă, dar nu contează treaba asta. Ceea ce contează e că de aici nu-mi vine chiar aer cald, adică pun mâna și nu e cald cum e zona asta a motorului și nici furtunul asta nu e poziționat rău. Și încă un avantaj pe care l-am din cauza asta, adică am și avantaje, am și dezavantaje. Am avantaj fiindcă avem chestia asta din carbon și chestia asta, adică înăuntru filtrului nu e cald, e destul de rece. Deci e bine, am puțin cold air intake, puțin, nu mult, dar puțin, și cât este. Și asta ar mai fi trebuit strânsă puțin, dar se rezolvă dintr-un ciocant, ok, nu contează. Să trecem mai departe cu poziționare, nu prea e pe unde să-l pui decât acolo. Adică dacă ar fi încercat eu să fac un traseu pe jos, pe acolo, să-l scot, n-aveam cum, fiindcă e aproape imposibil. Dacă îl duceam pe după partea asta, prin spatele motorului, să-l fi dus aici, unde vedeți că eu nu mai am un ochelar, deoarece am făcut un accident. Asta nu contează. Tot nu era bine, fiindcă am fix acolo o țeavă de eșapament și se încălzea foarte tare plasticul ăsta și nu mai era cold air intake. Maxim ce aș putea să fac eu în momentul de față ar fi să mut bateria, să o pun pe orizontală și să-mi duc filtrul pe aici, pe undeva, să-l duc jos acolo. Dar chestia asta este destul de complicată și aș lungi prea mult traseul de aer. Și nu vrem chestia asta, fiindcă tot la fel, o să se încălzească aerul de pe traseu și când o să sugă aer efectiv, o să-l bage mai întâi pe la cald, motorul o să vină aer rece, cu aer cald și n-ar fi bine. Oricum, acum cam astea sunt dezavantajele și da, filtrele de aer se murdesc mult mai repede și sunt puțin mai non-eficiente față de un filtru normal. Deoarece, adică nu mai eficiente din partea de putere, mai non-eficiente din partea de longevitate. Pe lângă că ele se curăță, adică ele pot să te țină și 100-200 de mii de kilometri dacă le curăți cum trebuie și când trebuie. Problema e, și aici bate puțin vântul, o să ne mutăm în mașină imediat. Problema e următoarea. Motorul trage mai multe mizerii decât ar trage în mod obișnuit. Aici
vă zic încă o dată, n-am praf, n-am depuneri, dar oricum, tot ce este în partea asta, automat o să ajungă și aici. Adică praf și cu ce mai este. Deci el nu este chiar așa de ferit. El are, da, un debit mult mai mare, are mai puține restricții, dar cu mai puține restricții vin și mai multe cunoaie în motor. Ok, cam aici zic că ne oprim cu dezavantajele, fiindcă în rest, fraților, nu mai avantaje. Dacă ești pasionat auto, un filtru sport pe mașina ta pe demențial. Deci câștigi cai unul la mână, câștigi răspuns la accelerație, câștigi o grămadă de chestii. Sunet, nu mai zic, ați auzit cum se aude, mortal, efectiv. Ce să mai zic, poți să câștigi și longevitate la motor dacă îl pui unde trebuie, deoarece motorul o să tragă aer mult mai rece. Și cea mai importantă chestie, consumul. Când îi dai talpă, o să-ți sugă benzina ca pe nu știu ce, dar când mergi ușor cu ea, o să-ți consume mult mai puțin decât ți-ar consuma filtrul normal. Deoarece, v-am zis, ea n-are restricții, nu e împiedicată de nimic, clapeta de accelerație ca să tragă aer efectiv în motor. Și un aspect mult mai frumos, adică, nu știu, parcă dă alt aer, un aer așa de America, să zic, un aer de tuning. Dar, pe lângă toate chestiile astea, e pur amuzament ce se întâmplă cu golfulețul ăsta. Deci e pur amuzament. De-abia știu să-i schimb și injectoarele, să-i punem niște injectoare puțin mai măricele, ca să ne ducem un puțin mai mulți cai. Și da, ce vreau să vă arăt, ca să atestăm puțin treburile astea, răspunsul la accelerație. Deci e demențial. O să facem o plecare de pe loc și o leacă de accelerație, ca să vedeți voi cum se duce mașina acum. Deci avem aici o plecare cu a doua de pe loc. Da, aș putea de fapt să-i dau și întâia, când am mașină în spate. Și uitați, oameni buni, cum crește în ture. Da. Hai, s-a activat puțin SP-ul. Wow! A, nu contează. Deci ați văzut cât de repede crește în ture acum. Bă, efectiv e mortal. Mortal. O să vă arăt și la o viteză puțin mai mare cum se comportă acest filtru. Dar el trage, nu știu, la turații foarte mari trage extrem de bine. Să vedem aici puțin prin satul ăsta. Nu e sat, e ieșire din localitate, pe autostradă ceva. Avem o mașină în față, mai bine frânăm, să facem alte bube. Dar oricum, ia uitați, și puțin subturată, ea tot urcă, adică nu are moarte, frate. Merge extrem de bine. Ați văzut până la 140, efectiv zbura. Și sunetul ăsta e demențial, nu-l auziți cum trebuie, fiindcă le stompează, dar e demențial. Ia uitați-vă puțin. Oricum, după 5.000 de ture, să vedeți cum urcă acum. Deci da, am vrut să zic că n-am văzut în viața mea, dar am apăsat din greșeală pe stop. Băi, e mortal. Per total se merită, băi da, nu știu, e o senzație unică să conduci o mașină care se conduce așa, cu răspuns aproape instant pe clapeta de accelerație. Deci puterea mi-o distribuie la roți instant. Am apăsat accelerația și am putere. Da, trebuie să mă mai joc, să mai dau puțină mămăligă dacă vreau să fac o depășire mai performantă, dar nu știu, frate, se merită când dai dintre a 4-a, 3-a, când dai un downshift și o calci, bă, o simți în piept, în inimă. Nu știu, prea super, o să vă las link-ul de la el în descriere. Acum depinde de ce mașină aveți. Dacă aveți un FSI, posibil să nu aveți aceleași avantaje cum le am eu, fiindcă depinde foarte mult de ce motor aveți. Dacă aveți turbină, iar nu se știe. Oricum, eu vă recomand, pentru 2 milioane jumate e foarte puțin. Adică, na, e unul dintre cele mai ieftine filtre pe care le-am găsit. Și bă, părerea mea e că se merită, 100%. Ok, aici din mașină am uitat să vă zic, pe partea legală puține probleme cu acest filtru, deoarece mașina nu are voie să aibă modificări de genul decibeli sunt prea mari și s-ar putea să aveți probleme cu poliția. Dar dacă mergeți liniștit, ea, de exemplu, dacă o calc, o țin foarte ușor în ture, n-am probleme, nu se aude ca și cum ar fi filtru stock. Dar da, atâta, ca disclaimer. Sper că v-a plăcut acest episod. Eu sunt Crisis aici de față și ne revedem la un nou episod cu Golful. Baftă!